Realitatea Plus, Nicoleta Cuculescu, este în direct. Nicoleta, ce alte scenarii au mai fost discutate? Bun găsit tuturor! Printre măsurile discutate se numără și testarea rapidă. Mai exact, un turist care ajunge pe malul mării va fi testat, iar dacă rezultatul este negativ, va fi lăsat să plece către hotel. Este destul de complicat asta pentru că nu există suficiente teste, chiar dacă spun hotelierii ar fi de acord să plătească ei testările. O altă măsură discutată a fost cea de tip vas de coazieră. Oamenii vor fi plasați într-un resort închis, însă nu este nici acest lucru foarte ușor, pentru că știm bine, în România nu avem foarte multe resorturi închise. O altă măsură discutată, care este cea mai plauzibilă dintre toate, este cea a măsurării temperaturii turiștilor în momentul în care ajung pe litoral. Astăzi, reprezentanții hotelurilor de pe malul mării, împreună cu prefectul Constanței, au discutat mai multe măsuri despre momentul în care turismul va fi redeschis. Spuneau hotelierii că deja au început să ia măsuri de precauție, printre care se numără măsuri stricte de igienă, dar și de distanțare socială. Totodată, în momentul în care turiștii merg la masă, vor merge pe serii în cazul în care nu există spațiu suficient, iar angajații hotelurilor vor avea echipamente de precauție, vor avea măști și mănuși de fiecare dată când vor igieniza camerele. Vorbim de o posibilă testare a turiștilor când intră într-o localitate turistică, când intră într-o stațiune turistică. O să vedem sub ce formă se poate face lucrul acesta. Cu teste rapide, sunt mai multe variante în discuție. Le-am discutat astăzi. Pe lângă aceste măsuri, trebuie să vorbim și despre măsuri de relaxare fiscală pentru agenții din turism, atât la nivel local cât și la nivel central. Vorbim de taxele locale care sunt administrate de OAT-uri. Da, discutăm despre aceste posibile măsuri cu domnii Dragoș Răducan, prim vicepreședinte executiv Federația Patronatelor din Turism, domnul Alin Burcea, director de agenție de turism și fondator Asociația Națională a Agențiilor de Turism, Andrei Badea, ghid montan profesionist, inițiatorul unei petiții, vom vorbi mai târziu despre aceasta, și Adrian Voican, vicepreședintele Federației Asociațiilor de Promovare Turistică. Încep cu dumneavoastră, domnule Burcea. Cum vi se pare această măsură ca oamenii să fie testați la intrarea în stațiune, în hotel și așa mai departe? Sincer, eu cred că trebuie să o luăm exact ca pe o idee. Mai mult de atâta nu pot să spun, pentru că toată lumea vehiculează idei, se vehiculează propuneri, sunt fel de... Dar e o variantă, nu știu în ce măsură, arată puțin cam ca strunga oilor, așa, în care atunci când intră oile în țarc, le numără ciobanul. Poate că e o variantă, e greu să vă spun eu, specialitatea mea este turismul, nu virusul pandemic, și e o variantă. Poate că sunt și alte la fiecare hotel. Nu știu ce înseamnă asta ca să mă pronunț. Să pune aparatul acela pe frunte ca să, cum să zic eu, să vadă dacă e temperatură, să face altceva, e greu de spus. Dar poate să fie o triere simplă, să fie ușoară, poate să fie complicată. E o variantă. Da, ne amintim și de bariera primarului Mazăre și ce aglomerație se făcea atunci. Domnule Răducan, cum comentați această propunere până la urmă? Pentru că e o variantă, nu e o măsură. E o variantă de prevenție pentru ca turiștii să fie în regulă când se cazează la hotel. În ultima perioadă am auzit foarte multe variante, foarte multe încercări de a ieși în presă. O consider pur și simplu o declarație a unor persoane care nu știu despre ce este vorba în activitatea hotelieră. Mi se pare aproape de imposibil să se facă așa ceva, pentru că omul vine să se relaxeze și, în general, noi, ca turiști, ne dăm unor persoane sănătoase. Noi nu suntem sanatorii sau spitale să facem triaj. Mi se pare puțin exagerat. Da, domnule Voican. Am mai pus, sunt foarte multe propuneri care mai vom ajunge și la cele care sunt într-adevăr importante pentru turism, adică finanțare și așa mai departe. Domnule Voican, v-aș întreba în primul rând nu despre această măsură, ci despre alte măsuri
de prevenție la hoteluri. Am mai discutat și în urmă cu câteva zile despre acestea. Cum vedeți turismul pe litoral anul acesta? Cum vor fi turiștii? Pentru că văzusem o știre mai veche din Italia venea cu niște încăperi, să zicem, din plexiglas în care oamenii stăteau pe plajă, ceea ce părea absolut ilar. În primul rând, mulțumesc mult pentru invitație din nou, Gabriel. Mă bucur să fiu în studio și adresez gânduri bune, sănătate tuturor telespectatorilor noștri de la Realitatea TV. Eu cred că trebuie să ne păstrăm optimismul și cred că la un moment dat trebuie să inversăm mesajul public. Dacă am spus până acum stați acasă, e pericol, e rău, stați pentru că afară e bau-bau, cred că de acum încolo statul va avea obligația să învețe pe oameni să fie curajoși și să învețe cum să iasă din această izolare care, spuneau studiile internaționale, de exemplu în Franța, IPODEN, Centrul Național de Cercetări Științifice din Franța, spunea vom trăi, va trebui să privim cu responsabilitate ieșirea noastră în lumea liberă, pentru că va trebui să conviețuim cu virusul. E pe termen lung. Deci nu vom putea să stăm în casă 3 luni, 7 luni, 10 luni, 2 ani. Va trebui să ieșim cu prudență și ceea ce ne-au învățat cumva autoritățile cu forța, cu amenzi și cu echipaje de poliție armată și jandarmi și pompieri eventual, să învățăm singuri să ne protejăm, să păstrăm distanța și să trăim. Pentru că nu putem să ne sufocăm. Cum ar trebui, dacă ne cazăm, să zicem, eu mă duc și mă cazez într-un hotel la etajul 9. Ce ar trebui să fac? În primul rând, să am grijă să interacționez cât mai puțin cu alte persoane sub distanță de 1 metru sau 1,5 metru. Voi avea grijă să ating cât mai puțin spații care ar putea să fie des folosite. E foarte bine că avem carduri bancare, putem doar să le apropiem de POS-uri și să plătim, nu mai trebuie să vehiculăm atât de mult bani. Probabil că aș fi mai atent la masă, probabil că m-aș bucura să văd că există dozatoare de săpun și uscătoare pe care cu taci, fără taci, adică care pornesc automat. Dacă s-ar deschide și ușile singure, m-aș bucura și mai mult. Cu cât mai puțin contact direct cu suprafețe, cu atât mai bine. Dacă facem check-in-ul în hotel pe telefon, iarăși o metodă foarte bună. Și discutând ceva mai devreme cu Mohamed Murad, președintele FPTR, spunea că într-adevăr există această posibilitate să transformăm cumva stanțiunile într-un vas de croazieră sau pe vremuri cum exista la Odena o barieră și să putem să filtrăm acolo oamenii să se simtă bine relaxați și că nu vine oricine peste ei, să putem să facem acest lucru ca cei care sunt în vacanță, poate mai puțin de data asta, să se bucure de o vacanță de calitate. Alți colegi îmi spuneau, domnule, la un moment dat, din cauza goanei acesteia după vacanțe, la un moment dat bifam totul așa cumva sub stres, nu mai știam să ne bucurăm. Poate că less is more, spun englezii, cu mai puțin faci mai mult. Poate că vom învăța să ne bucurăm mai mult de ceea ce avem și să nu mai transformăm vacanța într-o goană și într-o veșnică nemulțumire. Aia nu-mi place, aia nu-mi place, se poate mai mult. Ar fi interesant. E un experiment, oricum. Ne întoarcem la soluții, pentru că vorbim și despre soluții concrete. Guvernul caută soluții pentru turism, analizează deja 2 variante. Potrivit ministrului Marcel Boloș, acestea ar putea fi acordarea de granturi în sumă fixă și vouchere. Bun, mă întorc la domnul Alin Burcea. Ce înseamnă acestea? Pentru că mă uitam la declarația făcută de domnul Boloș cu granturi în sumă fixă în funcție de cifra de afaceri sau vouchere. Acolo, sincer, n-am mai înțeles. Vouchere pentru cine? Din informațiile pe care le am destul de bune, vouchere sunt aceleași vouchere pe care le are în România de câțiva ani, numai că asta este o sursă de finanțare, adică vouchere care se dau la oameni. Sperăm ca în ceasul al 14-lea să primească și cei din privat, pentru că până acum noi am fost văduviți. Numai bugetarii pentru care noi, cei din privat, munceam, tot ei primeau vouchere. Deci, aceleași vouchere, nu altele, numai că acum statul român, nemai având, resurse financiare pentru așa ceva, va primi bani europeni. Această propunere a fost deja făcută de către Ministerul Fondurilor Europene, se așteaptă răspunsul. Deci nu e nimic altceva decât vouchere care se dădeau. Iar la povestea cu granturile, da, știu că există cererea, dar nu pot să vă dau mai multe detalii pentru că
nu le știu nici eu ce înseamnă exact, cât se acordă, cum se acordă. Am înțeles doar că este în funcție de cifra de afaceri. Toată lumea din turism are nevoie de aceste granturi și agențiile, nu mai vorbesc de hoteluri, nu mai vorbesc de restaurante, pentru că gândiți-vă că hotelele din orașe cel puțin au fost închise de 2 luni, sunt închise aproape total. Gândiți-vă că restaurantele sunt închise. Exact. Deci, Domnule Burcea, fac o scurtă paranteză, pentru că trebuie să anunț ceva. Din păcate, o veste nu prea bună. Încă 14 decese anunțate, vârste cuprinse între 50 și 88 de ani, total 841, pentru că tot vorbeam despre măsuri de prevenție. Mă întorc la dumneavoastră. Da, îmi pare extrem de rău când aud lucrurile astea, dar, de altă parte, uitați-vă că alte țări care au mult mai multe decese, din păcate, și probleme de genul ăsta, au fost mult mai curajoase la măsură de relansare, pentru că, sigur, o să zic o banalitate acum, la un moment dat nu va mai fi atât de important sau nu va fi la fel de puternic și de dramatic un deces care e pus pe seama coronavirusului, că am văzut și foarte multe vești pe tema asta în ultima săptămână. Va fi mai important să putem să ne mișcăm și în același timp să avem activitate economică. Deci eu asist de 3-4 zile, îmi pare rău să spun, nu mai vreau să critic guvernul, că mi s-a spus, nu sunt anti-guvern, nu iubesc pe toată lumea, iubesc absolut pe toată lumea, dar ideea e că... cu un lucru, domnule Burcea. Statul ar trebui să se gândească, este o idee, și la un mod prin care, eu știu, să acorde niște garanții. În cazul în care voucherele, eu știu, ar trebui să fie acoperite de un regim adecvat de protecție împotriva insolvenței turoperatorilor. Da, mă rog, asta e altă discuție. Mă întorc la ea. Dar ce vreau să spun, David de Litoral, de 2 zile noi nu mai înțelegem nimic. Este președintele Iohannis, care e o icoană, că dacă este președintele, e de președintele, e șeful suprem, și spune că se relaxează, dar nu avem voie să călătorim între orașe. Vine ministrul Vela și spune, dom'le, nu aveți voie între orașe, dar aveți voie să faceți drumeții și să mergeți la frizerii. Și premierul Orban zice, dom'le, se poate face sport și puteți să ieșiți pe munte. Deci am vrea să știm mai exact ce trebuie făcut, dar revin cu rugămintea să lase lumea să meargă la munte sau la mare sau, mă rog, oriunde, pentru că înțeleg că această stare de alertă spune că avem voie să ne mișcăm fără hârtie în aceeași localitate. Păi ne-am mișcat cu hârtie în aceeași localitate, păi nu m-a oprit nimeni niciodată. Am și ieșit din București odată, ori cred că ideea că nu avem voie să mergem între localități deja e depășită. După 2 luni de zile trebuie să dăm drumul la activitate. Eu lucrez în turism, altă activitate, nu știu să fac. Deci cred că dacă oamenii nu pot să ajungă la hoteluri, ce o să facem? Mă duc eu, îmi iau soția și spun, draga mea, după 2 luni de stat în casă, hai să treci noi 3 zile la hotel, tot la noi în București, ca să ne mai ducem în altă parte. Adică, eventual tot așa în spațiu virtual, dacă se poate spune așa. Da, adică trebuie să, exact cum a spus Adrian Voican, dom'le, trebuie curaj. Românii, incredibil că sunt români și suntem balcanici, au respectat regulile incredibil în aceste 2 luni și de asta toată lumea e bine. Da, hai să dăm reguli pe care lumea sigur le va respecta, să poată să meargă la mare, să meargă la munte. Poate că nu îi verificăm ca în lagăr la intrare, dar poate la nivel de hoteluri se pot lua măsuri simple. Asta ați văzut cu aparatul, verifici temperatura. E o problemă să există cabinet medical de urgență. Fără discuție. În plus, riscurile sunt mai mici la temperaturi mai mari, adică în sezonul estival. Pentru că n-am apucat încă să vorbesc, aș dori să trecem la Andrei Badea, ghid montan profesionist. Există și o petiție cu privire la ghizii montani, e inițiată de ei pe online, pentru permiterea practicării turismului montan fără restricții de circulație. Tocmai ce spunea domnul Burcea mai devreme. Până la urmă, ce se întâmplă? Aveți acces, puteți pleca din localitate, vă puteți duce, aveți acces pe trasee montane? În acest moment, accesul pe trasee montane este permis doar în interes profesional. Care sunt propunerile? Propunerile noastre sunt cele de a da drumul la practicarea de turism montan, prin asta înțelegând toate formele de turism activ care se pot desfășura în zona montană. Asta înseamnă drumeție, căsărare, alpinism, ciclism, psihologie, schi.
urmărind cumva un ghid de bune practici pe care Societatea Ghidilor l-a publicat în urmă cu 2 săptămâni, care ar putea veni foarte bine în contextul post-COVID. E vorba de o limitare a grupurilor foarte mari, deci un număr redus de participanți, o distanță corespunzătoare între membri și câteva sfaturi aplicate pe diferite discipline, de exemplu dezinfectare de echipament sau pedalare la o distanță suficient de mare față de ciclistul din față. Da, vă mulțumesc mult pentru aceste comentarii. Trebuie să trecem și la alte subiecte. Sper ca această decizie să dea curaj magistraților români. Este prima reacție a Laurei Codruța Kövesi după ce a câștigat